pantalonie, măi. Băi, să nu treceți pe fața mea. Răzvane, du-te pe partea aia. Hai. Uite-te înapoi! A fost, bă, nimic, nu mai comentați, că a fost lipit. Te minge lipită? Orice mână hands. Era 30 de centimetri, ești prost? Frate, i-a dat așa în mână, orice mână hands. Era așa și i-a dat ăla cu mâna, cu mingea, mă. Fotbal, orice mână hands. Băi, stați și voi mai așa să filmez și eu. Ia și cu sunet? Da, păi da, normal, au. Vezi ce spui? Dă-te în ei! Vii, băiatul! Ne registrăm 20 de minute la egal? Nu, ce? Dă-te, mă, cu o cârlă. Nu vezi că filmez și eu? Răzvane, să vede bine, mă? Acela vede făcut? Da. Bate Real, păi așa e aici. Bate Real București. După meci n-avem și noi pe una să ne ia interviuri. Hai că vin eu. Păi îți place să cânti la microfon, Bobo? Te ascult. Frumos asta, a? Frumos asta. Merge? Dar nu e telecomandă la ăla. Frumos sunetul ăsta pentru shoot. De ce? Baterea ăsta, Joker. Jokerul. Știu că de așa mă ambiționez, dar am jucat. Fost bine. Pe crânga jucai mai bine. Stai mă dau pasă, nu joacă. Nu dau pasă. Tu i-ai adus. Dar vorul când are, mă, la ce oră are? Nu mai joacă azi, joacă mâine. Joacă luni, am zis mâine. Și eu. Ei sunambuliști tu pe ăștia? Nu, coi! Sună și tu. Sune pe buze? Da, sună și tu pe buze și sună și tu pe Ionuț Buli, te rog. Andale! Hai, andale. Hai cu că like. Că sunt băi nu să mă buze. Sună pe care vei da simplu. Dă numărul. Dă numărul, Ionuț. Hai, sună! Primul gol e pentru Bobo. Hai, fă-tă lăule, n-ai minute. Ești avut. M-am parat. Bate Real. Lasă-o să filmezi, dă-te dracului aici. Hai, mă, că mai e un meci înaintea noastră, mă. Și mai e un meci, mă, oricum. Bate Joker. Bate Joker. Aude-o? Cu cine vii? Zi-mă să-l sune pe Ion, poate vine cu el. Dacă n-au plecat ăia. Băi, nu ești în coasă? Nu, mai e un meci. Oricum s-a decalat cu vreo 10 minute. S-a decalat un sfert de oră chiar. Bate Joker! Gata, nu mă certați, bă! Zici tu ceva la cameră. Băi, Boro, pe așa să joacă? Unde ești? Mână, Hai. hands. Nu, te-am întrebat să știi. N-am mai scos nici mâna de buzunar. Cu cine ești? Păi mai pot de frig, ești prost. Cine? Ăla i-a dat un mesaj lui Grasau. Bravo! Dragoș! Ce număr are? Da, de acolo. Da. Mai ești Dragoș! Da.
Da. Nu-l mai spar pe ăsta că tu ești de vină, că lui nu mai bun. A lui, nu-l mai sparge, că Nu mai mă spar, pula. nu e bun, a lui nu e Hai bun. spune-mi, iubito, odată. Acum să avem grijă acum. Vezi că pleacă, vezi că pleacă. Bate Bă, Joker. prima, a doua, a treia oară nu poți să crezi că de la tine, știi că e de la altul, dar frumos. Vezi că tot aici l-ai spart și pe la altul. Da, mă. Bate Joker. Ușor fault. Fără de-astea, Joker. Bate acolo fault. Mai spate puțin, mai spate puțin. Așa. Stânga, stânga, stânga. Bine, mă, bine, mă. Hai, hai, hai. Haide, haide. Bravo, mă. Nu mai vrea ce. Bravo. Ce? Bate Joker, zi-mă. Să moară, mam. Băga mea și pula în gura lui să-mi bag. Băga mea și pula în frații mei. Să-mi bag pula în frații mei. Bate. Singur. Bate Joker. Hai, Fergie.